Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd situația în care te afli, care este provocarea, soluția, ce urmează să se întâmple, dar și surpriza, cât și rezultatul final, în general vorbim. Hai să vedem despre ce este vorba. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală, așa că te rog mult să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc și nu uita să-mi lași în comentarii părerea ta privind această citire, dar și sugestii pentru următoarele citiri. Bun, văd aici că ceva care a fost foarte mult așteptat este pe cale să se manifeste. Mai văd și o conexiune cu o zodie de foc, Leu, Berbec, Săgetător, dar și faptul că ceva din trecut iese la suprafață. Te revezi cu o persoană sau afli un adevăr care a fost foarte adânc ascuns. Mai văd că parcă se repetă o poveste legată de o rivală sau legată de o situație anume. În alte cazuri, văd aici că te-ai hotărât să lași copilăriile în spate, să lași anumite emoții și să te bucuri de viață, pur și simplu. Da? Să te bucuri de viață. În momentul de față avem judecata și 8 de spade. Bun, foarte frumos. Deci o energie eliberatoare dintr-o situație tensionată, dintr-o situație ciudată. Aveai în minte o idee de mult timp și acum în sfârșit te gândești să o pui în practică sau te-ai apucat deja. Văd că ai finalizat ceva anume sau ești pe cale să finalizezi. Este ceva ce te-a stresat, însă pe de altă parte văd și o revedere. Da? Mai simt aici energia cuiva care se simte blocat într-o relație și acum în sfârșit, da, se pot lua decizii. Hai să vedem care este provocarea. 5 de bâte. Provocarea poate să țină și de o a treia persoană, de concurență, de un triunghi amoros. Provocarea poate să țină și de faptul că cineva are mai multe oportunități. Sfatul aici este să te calmezi, pentru că deja ești pe final. Deci, într-un punct, o zi, o săptămână, o lună, lucrurile ajung într-un stadiu de final definitiv. Se clarifică situația. Hai să vedem despre ce este vorba cu judecata și cu 8 de spade. Cu judecata este vorba despre o decizie oficială, văd aici, poate chiar o reacție mai dură a unei persoane și văd aici că ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Este clar, așa cum spuneam, că poate e nevoie să iei o pauză, să dai puțin un pas în spate și să vezi ieșirea din poveste. Provocarea e ascunsă. Provocarea ține fie de o femeie mai în vârstă, fie provocarea ține de ceva vechi, care durează de mult timp. Și poate avea legătură cu un proiect, cu ceva ce ție îți place foarte mult. Uite. Provocarea poate avea legătură și cu dragostea și cu partea profesională. Dar totuși văd aici că tu ai noroc. Doar că, așa cum spuneam, ai anumite idei, ai anumite convingeri, ai anumite frici, da? Și poate chiar, știu eu, ți este teamă de un inamic sau îi vezi pe ceilalți ca fiind dinamici. Hai să vedem în continuare ce urmează. Și avem 10 de monede, regina de spade, foarte frumos, o conexiune văd cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai văd aici foarte clar faptul că reușești să te organizezi foarte bine din punct de vedere financiar. Îți pot intra niște bani, poți să rezolvi o situație foarte importantă privind casa, privind familia, însă văd și un apogeu la care ajungi. Este și un moment în care începi să-ți dai seama de valoarea pe care o ai și începi să îți aperi, da, ceea ce este al tău.
Să vedem soluția. Soluția este arcana majoră, diavolul, da? O conexiune cu zodia Capricorn. Soluția este să renunți la anumite elemente toxice sau să-ți învingi o teamă și să ai încredere în gândurile tale, în tine. Să acționezi, nu doar să gândești lucrurile. Hai să vedem despre ce este vorba. Văd aici că te vei concentra foarte mult pe partea materială, pe partea financiară. Poate chiar să fie vorba despre o reacție ciudată a unei femei din familia ta. Poate în legătură cu un bărbat sau dacă ai legătură cu o instituție sau la muncă, dacă ai de rezolvat ceva. Aici ți se spune să nu mai fii temător, da? Să nu-ți mai fie teamă, să-ți vezi puțin de tine. Și soluția, uite, soluția este să iei atitudine, să comunici. Să nu-ți mai fie teamă să vorbești cu cineva. Să nu-ți mai fie teamă să fii tu însăți. Așa îmi vine să-ți spun. O discuție în familie te-ar putea ajuta, dar unii puteți să aflați un adevăr privind familia unei persoane sau privind familia voastră. E cineva aici care nu prea a fost sincer sau nu e sincer. Rezultatul final e 7 de cupe și 7 de spade. Deci, în final, aici văd pe cineva care și-a făcut tot felul de iluzii sau își face tot felul de iluzii. Cineva care cumva își urmărește interesul dintr-un anumit punct de vedere și mai văd și o persoană care poate ți-a făcut o promisiune și acum își urmărește scopul său. Hai să vedem în continuare ce este cu acest 7 de spade. Bun, deci sunt niște minciuni. Văd aici o falsitate a cuiva. Cineva va fi fals în legătură cu o decizie sau în legătură cu niște acte. Însă văd un foarte mare noroc pentru tine. E ca și cum universul, divinitatea, elimină din viața ta acel element care nu îți făcea bine, acel element care nu era în regulă. Surpriza vine din partea regelui de monede. O conexiune văd aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Surpriza poate avea legătură cu un ajutor financiar pe care cineva ți-l oferă sau poate avea legătură cu o persoană mai tradiționalistă, mai înrădăcinată în propriile convingeri. Este o persoană pe care te poți baza, da? Cineva care este stabil financiar și are legătură cu un drum, cu o mutare, cu o schimbare. Ca și cum persoana asta spune, bun, s-a întâmplat ce s-a întâmplat, dar facem drumul, mergem în direcția respectivă. Cineva care își menține, deci surpriza este că acest rege de monede își va menține poziția privind un contract, o întâlnire, o căsătorie, privind situația în care se află. Uite, și văd că regele ăsta de monede pune capăt la ceva. Să vedem îngerii romantici ce zic. În momentul de față, ți se spune să-ți deschizi inima, să primești și să oferi iubire, să te lași iubit, iubită, apreciată de către prieteni, de către oamenii din jurul tău. În viitorul apropiat, văd aici o împăcare, deci cineva se întoarce din trecutul tău sau se reia o discuție. Te trezești pus iarăși într-o situație în care ai mai fost. Cineva vrea să se reîntâlnească cu tine, însă văd aici pe cineva care tot așteaptă și care are niște probleme foarte mari, fie în familie, fie cu o fostă relație, fie persoana asta are niște traume sau nu știe cum anume să vină către tine. Să vedem în continuare.
ție universul îți va arăta un semn în legătură cu persoana potrivită, care să te ajute în situația asta sau în legătură cu dragostea. Într-un moment destul de ciudat, uite, poți să cunoști pe cineva în urma unui drum sau cineva poate să te surprindă cu un drum pe care îl face către tine. Poate inițial persoana asta nouă nu te va atrage, da? Însă, pe de altă parte, reacția acestui om, da? Va fi destul de surprinzătoare pentru tine, pentru că văd pe cineva care din nou a mințit sau cineva care poartă o mască falsă. Și aici e clar că veți avea o discuție sinceră cu cineva, cu un prieten, cu cineva din familie, poate cu persoana iubită, în unele cazuri. Să vedem și acest oracol ce zice. Oracolul spune despre o veste pe care o primești din partea unei instituții sau o decizie oficială care se ia privind casa, familia. Da. Din nou, o nouă iubire, un nou prieten, o nouă persoană mai văd aici. Cineva care se află în control sau cineva căruia îi place să controleze. O situație, uite, care părea sub control, se pare că o ia razna. Adică cineva pierde controlul într-o situație. Și să vedem ce este cu regele ăsta de monede. Este un suflet geamăn, se spune, adică o persoană care seamănă foarte mult cu tine. Și poate să fie o persoană mai tânără sau o persoană care are un aspect fizic mai tânăr sau are o energie mai tânără. Îi plac activitățile tinerești, este o persoană sportivă sau o persoană care conduce foarte mult. Și uite, omul ăsta îți poate da niște mesaje privind un copil sau se poate comporta într-un mod copilăresc prin mesaje, prin felul său în care acționează. Poate să fie chiar un nou prieten pe care ți-l faci, deci nu neapărat de dragoste. Poate să fie, uite, spun aici cărțile că poate să fie și un coleg de la muncă sau poate chiar niște activități pe care le aveți voi împreună. Mai văd o femeie brunetă, cineva care este foarte concentrat, este o femeie foarte organizată, foarte bine pusă la punct. Da? Poate chiar ești tu și devii mult mai sigur pe tine. Mult mai bine organizat în situația asta. Dai dovadă de răceală, poate. Pentru că, uite, ai aflat tu niște lucruri, știi tu ceva anume, dar și acum parcă nu prea îți mai vine să crezi persoana asta. Da? Bun, să vedem și un sfat sau să mai vedem o carte pe surpriză, ci cu regele de monede. Vreau să văd. Regele de monede, uite, vine și îți vorbește cu tine ceva sincer. Vrea să clarifice o situație. Poate chiar vine și îți spune, uite, mă simt atras de tine. Sau vine și îți dă o veste privind un final, o etapă. Poate da o veste care să clarifice puțin lucrurile și are legătură cu casa sa, cu familia sa sau o veste legată de o instituție, poate. Da? Din nou se repetă acest mesaj de noi începuturi, de o nouă persoană, o veste eliberatoare.
și de o veste extraordinar de bună pe care o primești. Dar în multe cazuri simt eu aici că este fie o veste legată de o nouă persoană, de un nou proiect, un nou copil. Pentru că este ceva extrem de benefic, uite, extrem de benefic. Omul ăsta e sincer, se bucură precum un copil. Și pentru tine e ca un moment de final, în sfârșit s-a finalizat ceva. Și e ca un mare noroc pentru tine. Deci pentru tine e cu mare noroc vestea asta pe care o primești de final, de noi începuturi. Chiar dacă, da, cuiva îi pare rău după închiderea acestei relații sau după acestei discuții. Pentru că cineva totuși suferă din povestea asta. Și are legătură cu un drum, cu o mutare, cu o decizie. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.